să începem! Hai da! Ia dacă ne bagă cineva aici. Nu prea sunt eu jucător de Free Fire, dar am level 25 cam așa. Dacă vreți, mâine facem un episod de Brawl. Joci Free Fire. E super, super, duper bun. Battle Royale. Battle style. Uite acolo un drop. Drop. Is the drop? E super duper bun. Aoleu, ne batem cu pumnii. Uite cine. Aia e. Uite. Am rupt-o de aici, că nu vreau să facem altceva. O să fugim. Cam se trage. Mergem în mașină și plecăm. Dar n-am niciuna bună. Nu mai contează până nici e bună. E bună. Doamne ajută să avem cât mai mulți. Acum la început, că sunt și eu la început, nu? Suntem super. Bine, suntem super. Să de parcă. Nu cam o mașină și
pe ei. Deci le dăm noi în gură. Nu filmez eu cu aplicații speciale. Filmez cu ce se poate, nu? Să ne descurcăm cu ce avem. Ai de capul meu. Mamă. Uite-l. Gata, să merg. Ce nu-mi place când sunt mort. Acum hai că am dat un meci. Atâta. E ziua de azi pentru că n-am dat multă și de-aia. Dar dacă vreți o să mai bag un video peste câteva ore. Am băgat acum unul așa ca să fie așa. Așa, bine.